Sunt Varga Monica și împreună cu soțul meu, Ceaba, lucrăm cu o echipă de încredere și cu experiență vastă în domeniul cosmetică și frumusețe și ajutăm cosmeticiene și make-up artiste cu spirit inovator să aibă mai mult succes pe plan profesional și nu numai. Ne bucurăm că ești interesată și atentă la ce se întâmplă în jurul tău în lume. Poate observați și tu că în zilele noastre, din ce în ce mai mulți adulți decid să se perfecționeze pe plan profesional și nu în ultimul rând personal, pentru că generația noastră, din păcate, a învățat niște principii cu care în prezent pur și simplu nu putem să funcționăm cu succes. De aceea, mulți tineri de vârsta noastră aleg să meargă la seminarii de parenting, să citească o carte de dezvoltare personală, sau ne înscriem în grupuri de suport, pentru că dorim alt viitor pentru copiii noștri. Suntem atenți la alimentația noastră, la sănătatea sufletului nostru, sau ascultăm traininguri în diferite domenii, pentru că vrem să putem să facem față cerințelor prezentului și să putem deveni exemple în viitor pentru copiii noștri. Așa că te felicităm că faci parte din această grupă de femei și mame ambițioase și sperăm că în acest video o să găsești informații de valoare pentru tine. În acest video te surprindem cu o metodă sigură de a-ți face clienți noi, o metodă care funcționează surprinzător de bine oriunde, în orice anotimp sau zonă. Vrei să afli cum ai putea avea o clientă nouă după fiecare domn sau doamnă care intră în salon? Ce am observat noi că este în vogă, un voucher de servicii oferit fiecărui domn sau doamnă care sigur are un eveniment în apropiere și are nevoie de un cadou minunat pentru cineva drag. O soție, o fiică, o noră, o nepoată, o soră, nu contează dacă pentru aniversare, zi de naștere, onomastică. Clientul poate să cumpere acel voucher de la tine și astfel îți garantează o clientă nouă care te sună pentru programare. Ce poți să faci? Poți să mergi la o tipografie, acolo găsești întotdeauna mai ieftin, dar dacă nu este în apropierea ta, nicio problemă. Sigur găsești un studio foto sau un magazin care se ocupă cu invitații. Îți recomandăm să alegi o mărime de 10 ori 15 cm sau 13 ori 18 cm și să alegi o hârtie lucioasă și nu prea moale, să nu se piardă în geantă când ajunge la o femeie. Îți poți alege un fundal colorat sau poate floral, florile merg bine la ocazii, peste care îți alegi și scrii tu un tratament de relaxare, un masaj facial, hidratare, orice ce îți place să faci, sau poți să scrii mai multe lucruri și clienta ar putea alege una sau două, sau poți să găsești tu alte oferte, cum vrei tu. Dar trebuie să te încadrezi în suma pe care scrii pe voucher, care este plătit de acel domn sau doamnă ca și cadou. Poți să dai mai multă valoare dacă treci pe ea un interval de timp în care se poate folosi. De exemplu, poți beneficia de acest voucher în 14 zile de la data achitării și în colț treci frumos data în care îl dai. Astfel vei fi căutată sigur în 2 săptămâni, nu peste cine știe cât timp. De asemenea, îți recomand ca prețul să nu fie mai mic de 60-70 de roni, tu decizi cât, dar să nu pară un cadou prea ieftin. Îți ofer această metodă pentru că știu că funcționează și dacă nu îl folosești încă, îți recomand să îți faci prima dată 50 de bucăți și o să vezi diferența la clientela nouă. Îți doresc mult succes! Dacă tu ești o cosmeticiană care deja folosește această metodă și te interesează metoda revoluționară anti-aging de peste ocean, care te poate ajuta să avansezi profesional, îți recomand să vorbim personal, ca să afli cum poți să-ți boostezi cariera și mai jos poți să-ți programezi o convorbire cu mine chiar sub acest video. Grăbește-te, locurile sunt limitate.